seara și bine ați venit la Muzeul Național al Statului Mihai Fusco. Astăzi, 13 februarie, 13 martie 2014. Este un prilej minunat de a ne întâlni. Este în cadrul unei expoziții de o importanță foarte mare pentru noi și pentru cei care expun. Dați voie să vă salut încă o dată, să vă urez bine ați venit, bine ați revenit la noi și să vă spun că cu această expoziție deschidem seria de evenimente din ciclul Pascal, iată o expoziție Artă și Sacralitate, în colaborare cu Consiliul Județean Vrancea, Centrul Cultural Vrancea și filiala UAP Vrancea. Mai departe, aș vrea să vă acordați onoarea de a da cuvântul doamnei dr. Audelia Cosma, cercetător etnolog, pentru a vă introduce în atmosfera acestei expoziții. Vă mulțumesc! Bună seara, stimați invitați artiști plastici! Bună seara, onorată asistență! Și îngăduiți-mi să vă spun că apare o emoție, întâlnești în momente atât de înălțătoare când te întâlnești cu arta adevărată. Arta adevărată atât pe simeze și arta pe care o exprimă cei care sunt artiști, mari artiști plastici ai țării noastre. Și nu numai. Vreau să vorbesc doar câteva cuvinte, deoarece lângă mine se află niște personalități extraordinare ale plasticii românești și pe care o să las alături de colega mea, doamna doctor Cătălina Ișpanoni, să comenteze ceea ce astăzi avem bucuria să vedem și să admirăm aici, în sala Gheorghe Focșa, din Muzeul Satului. Eu aș vrea să spun doar câteva cuvinte despre cel care susține și organizează acest demers, Liviu Nedel, un artist plastic contemporan extraordinar și sunt mândră că trăiesc într-o epocă alături de artiști atât de mari și mai ales pentru faptul că, deși nu este chiar vrâncean, deoarece eu sunt din Focșan și sunt vrânceancă, este totuși președintele Uniunii Artiștilor Plastici filiala Vrancea și a Centrului Cultural Vrancea. Domnul Liviu Nedelcu împărtășește tot ceea ce înseamnă bucuria de a oferi din creațiile unor mari artiști. Îi adună cu mare plăcere, le oferă cele mai alese locuri din Vrancea pentru a desfășura și tabăra de creație pe care o desfășoară timpul de cei 10, așa se numește programul. Și mai ales faptul că domnul Liviu Nedelcu este astăzi pentru a doua oară în Muzeul Satului cu o asemenea valoroasă expoziție, deci deja este o tradiție și este la a 7-a reuniune de acest gen. Pentru artă și sacralitate, evident. Pe a doua oară la noi cu un alt program, celălalt a fost peisaj, astăzi artă și sacralitate. Și cred că este extraordinar, așa cum spunea și colega mea, Iulia Frumăzescu, deschidem seria expozițiilor în anul acesta, pentru că deja suntem în postul Sfintelor Paști și cred că mai bine ca o asemenea expoziție nici nu putea fi vorba. De aceea, așa cum spuneam, mulțumesc încă o dată domnului Liviu Nedelcu, mulțumesc tuturor artiștilor prezenți astăzi aici și îngăduiți-mi să dau cuvântul colegei mele, doamna dr. Doina Ișpanoni, care este de fiecare dată o prezență nu numai agreabilă, ci și necesară în deschiderea unei expoziții de asemenea manieră. Te rog. Mulțumesc colegilor mei, mulțumesc tuturor celor care văd în Muzeul Satului un loc al confluențelor, un loc al artelor, înțelese ca posibilitate de sublimare a unei realități, dincolo de ceea ce ochiul fiziologic percepe de fiecare dată. Avem, de fapt, acum, aici, în această sală, șansa de a admira și de a vedea ce înseamnă puterea de transfigurare plastică a celor hărăziți de Dumnezeu cu ceva mai mult talent, cu ceva mai mult har decât noi toți ceilalți. Avem, de asemenea, șansa de a privi pe aceste simeze un dialog al generațiilor,
ordonate și subordonate ideii de sacru. Sigur, pentru foarte mulți dintre noi, astăzi, acest termen poate părea puțin desuet. Poate părea ceva îndepărtat, dar eu cred că fiecare dintre noi trebuie să acordăm sacrului măcar o părticică din ființa noastră, fie aceea emoțională, fie aceea rațională, că fără de ea nu existăm. Toți cei prezenți astăzi aici, artiști de renume, mă las pe Alexandra Titu, care este unul din criticii de arte contemporană recunoscut pe plan național și internațional, să vă spună mai mult de ceea ce înseamnă fiecare dintre ei, dar vreau să spun că prin intermediul lor avem câteva din impostazele sacrului metamorfozate. De la ceea ce înseamnă pomenicul domnului Gerasim, avem aici foarte mulți artiști moldoveni, bucovineni. I-ați înțeles, domnule Delcu, așa-i? Sigur că da. Se spune despre moldoveni, trec la etnografie, că au o mai mare deschidere, o mai mare sensibilitate către sacru. Se pare că educația, se pare că zona, se pare că multe lucruri au concurat pentru a crea emoțional această deschidere a moldovenilor.